Știai că un cosmonaut sovietic a urcat într-o rachetă știind că o să moară? Era 1967. Vladimir Komarov primise misiunea să zboare cu Soyuz 1, o navă pe care inginerii o documentaseră cu peste 200 de defecte structurale. Toată lumea știa că racheta era o capcană, dar era mai aproape de ziua muncii și Kremlinul voia un spectacol. Komarov putea să refuze, dar nu a refuzat, pentru că pilotul de rezervă era Yuri Gagarin, cel mai bun prieten al lui, și Komarov știa că dacă el spunea nu, Gagarin urca în locul lui, într-o navă pe care nimeni nu putea să o salveze. Așa că a ales să moară el. La reintrarea în atmosferă, parașutele nu s-au deschis. În ultimele transmisii radio, Komarov nu a plâns. A țipat la oficialii care îl trimiseseră acolo. A murit pentru că iubea un om mai mult decât se temea de moarte și pentru că niște funcționari aveau nevoie de o știre bună. Unele povești sună inventate. Asta e reală.